Ce mă, ce ești live pe Facebook? Ha? Hai că puteți să și vorbiți. Bă, puteți să și vorbiți, mă. Da. Prieteni care îți fac ceaunul. O zi Iulian că sub șef. Luci sub șef. Nu, eu șef. Luci deasupra la șef. Gata. Se bage. La mulți ani, țigane. Lingură tactică. Lingură lipo, mă, lingură lipo. De acolo, da? You are live. Bă, ce lag are să bată tu la nu? Uite, uite ce lag are. Un pic. Șop pe el, șop pe el. Mușcă-l de gleznă. Noi să nu... Ia pine, mă, că... Nu-i voie. Asta e. Ai o baterie? Thank you. Auzi cum spârâie, prietene. Am zis că suntem prieteni, dar nu în ora asta. Pus-o la cumatul, mă, puțin. Mai pus-o la cumatul. Cu emblema. Nu treaba ta, mă. Ce, mă? Titi, ce căruri avem aici? Vită porc. Nu ars așa de... Da. Vită porc? Ce? Am pus, la vită porc. Tata are ambele mai grav. Trebuie să-l ții mână, n-ai ce face. Dacă nu mai facă și cacă. Nu știu ce vede și ce se puse. E ok? Vedem imediat. Vedem noi imediat. Ce se vede. Nelu, prea sus acolo. Nu, că se vede. Că nu mă văd. Așa, se... Eu am două. Nu e chestia, da? Bă, fratele meu, când am ridicat mâna deja. Nu, dar zic, cât timp a trecut de când am ridicat mâna. Mai bine că e așa. Lasă-mă că niște sunt... Cam alea cât o plecat. Acum avem 0 viewer și niciun comentariu. Ia dați un comentariu.
FedEx. Auzi, mă, ce ați putea să faceți exact fiecare speciu, să dați share la ăla. Da, exact, exact, de-aia de telefoane, nu, cât fi voi pe voi, să 3 mega, dar nu știu cum dai. să dați un share la pagina. Cine, mă, la tine sau la... Nu, mă, pe mă, carci automatic. Da, mă, dar nu știu cum se dă la asta. Distribuie, mă. Da. Cum? Intră pe pagina la mat, că acolo arată că merge live. Nu, mă, dar Kinga. Păi dacă n-ai rețea, ce să-ți fac? N-ai, mă, n-ai. Dacă n-ai, n-ai. Martiția filmează, mă, filmează. Păi cum, mă, pe mie merge și ție nu-ți merge și atunci cui arăt la telefonul? Da. Deja 10 view-uri. 7. Mă, bă, dar are, mă, merge telefonul de HTC. Nu văd, nu. Face de view-uri, avem ieșit. Ia te pregăti, stai că sunt și comentarii, pregătire intensivă pe Bagă comuri acolo.